Mi trebuie level 2 ca să văd, gata? Gata. Dacă ne bat. Cum pula mea m-a luat turnul? Asta nu înțeleg eu. Te mai ia, bă. Asta ai murit? Ai murit, nu? Nu, n-am E murit. turn din București, e probabil să o dai, dar e posibil să o iei. Bună asta. Asta mi-a făcut redu și ăștia. Cred că te-ai luat tot completarea. Bă, are-mi follow. Să vină, mă fac fel. Mănâncă în curpa pe Nautilus, vrei să vezi? Hai Nautilus, hai. Futu-ți morții, mă, tine. Bine, acolo! Ăla-i fane. Ăsta-i. Mulțumesc pentru curajul băieți. Asta e bun. Dă-i alte La stat. revedere să-mi scrii. Crezi că și-o alte minute de-aia, mă. Cam atât, corect. Păi de-aia zic, mă, pula mea. Abia începutul. Vezi Da, sfârșit? da. Au, ce faci, băi, Nautilus? Ce cauți? Sfârșitul să-l vedem, Fănică. Păi de-aia zic, mă, așteptați. Băi, Da, dar mi-a greu zis pe de ei. start care e. Să mă tragă spor sau... Sau ăștia ajung pe Ramus. Da, Ramos. Hai de pula lui Blășceanu. Ce heal își dă ăsta handicapatul? Ia-te execution. Vine Ramus la gang, fără viață. Au, ce minute. A venit Ramus la gang, vă dau la muie, să-mi sugeți pula. Prostule, te băteam fără Ramus, du-te morții mătii. Ți-ai pierdut stack-ul după inel acum. Pula mea la câte nu fute mașină din el. Ne-am luat țeapă cu inelul pulii. Da, sunt contacte. Facem un nou început, vezi că vine Ramus pe mid. L-am văzut, mă. Vezi că tu nu ai mana, băi. Dacă crezi că nu știu că la mana, atât fac o multă deja. SS top, SS top. Să-i spun și eu unul. Hai și că l-am zis. Cum că am pus? Prostule. SS top. Băi, dar cu Ramus. Bă, vezi că e Ramus pe la noi, E sec. Ramus, în țara aceasta. Hai, Andrei. Înapoi, vai. I-am luat ăla. Nu trage SS mana. top, băieții. Te trage Nautilus. La Dumnezeu adevărat! Hai că te-am salvat. Mamă, ce războinici! Ooo, calmați-vă dracu. Războinici! Am primit focul din 3 locuri. Bă, am luat 3 S-uri la rând, ultimele 3 meciuri. La mana. Da, minți, ai luat A plus la 1. Da, bă, așa e, la al doilea, am luat apă. Ei, nimic nu poți nimic. Au făcut-te în gură, de ce morții mă ti faci mă așa ceva, mă băgă ești pula, mă, dacă nu eram în range-ul tău cu aia, dă-te morții mă ti de joc. Să vin o dată pe bol. Nu mai vine, că vrei. Vin eu, Ia ți-a la oaie. vin eu. Trebuie să fac level ăla. Hai că-ți fac să le tot stai. Nu te recomand să fac și eu level, mai repede. Stai, vreau să fac cu mine, fac să ține dacă nu fac. Nu, ia țuo, nu. Aia e pula, Ia mă, să dacă o nu vrei să vin. Ia, La unde stai mine? Meh. Aha. Hai, ia, ei? Nu e. nu. Dă-te iau Intră tot acolo, că-i acolo, băteam eu. Da, să e rost. Deci ce faci? Ce până să mă dau bază. Am făcut acolo. Spanați. Am 200 de gol pe mine, ești nebun? Bă, aș avea și eu nevoie de un gang pe top dacă te lasă sufletul. Hai că fac jungla și vin pe top. A plecat ăsta. Silosul. Da, dragon să până oară. La plus. De-aia și mult. N-am mordul pe mine. Wow, nu zic. Mă, eu mă duc să-i destrug gordul. Mihai, mulțumesc pentru follow. Ha? De pop. A, Nu nu. mai avem un follow. SS top. Aoleu. Da, e la mine. De la mine. De la țuo. Care a murit. Bă, tu pleacă, mă, de acolo. Ce faile mele faci? I-a luat Winston ultimata. De la țuo. Hai. Și Silas, de ce ți-a ultimată dacă nu poți să te arunci în aer? Păi da, da, Ba da, poate, bă, eu.
Poate cu Olea, Marie, Aoleu, ce? 4 gol. Păi pulă! România TV, în seara aceasta, Marea Război. Nu mai. Nu era să omul, era să omul. dă-te în pula mea. Știi că te titlul ăsta. Otro pan Nautilus. Nautilus se, n-ai treaba care? acasă, nu trebuie să nu arăt pula mea. Bă, da, sunt proști ăștia, nu? Sunt patru, dar sunt proști. În faptul care s-au făcut. Hai, băi. Trebuie să dai flash. Dă-l în pula mea că am nevoie de kill aici. Nu trebuie să dai flash, că eram în partea, chiar vreau să fac. Toți suntem. Morții lui dacă s-a băgat în tur după mine. Ce azi că-s așa prost. Nu că n-aș fi, dar hai. Vezi că ăsta Nautilus. Bă, topul a venit. Bă, vezi că e posibil să mai fie unul pe aici. Lasă să stea. Vine acum Yasuo la noi și ne ajută. Stai că l-am păramus aici. Eu zic să duci înapoi, că te faci ramul să spargi. Dacă pot. Bă, ai grijă Yasuo, că vine botul pe Hai, tine. nu m-am terminat, ca să înțeleg. Hai. Băi, Am scăpat, să moară mama. gata, Dacă ai gata. scăpat noi. Da, pic, N-am da, scăpat, pic. am scăpat, da. Ai scăpat, că săream eu pe el dacă era ceva. Băi, Gata, level 6. Hai. Hai. Hai mă, ce pizda mă te faci? știi? Să dai și voi. Opa, Uite-l pe Nautilus. Uite cum au pus aici, care e ăla eu așa, la șmecherie. Nu știu, trebuie să... N-am adus, mă rog. Dacă, treci drumul. Nu, că am zis, oricum mor. E primul meci când am murit și am scorul de ăsta. Vine și Ramos. De ce parte vine? Uite Stai la așa aici. câte au mult. Matele pe aici. Păi bun. Am văzut că lipseau chestii uriașe acolo. Dar în schimb a fost să... Stai aici, bă. Lasă-l. Că vin eu. Bă, vin eu, mă. Lasă-mă pe... Sau intră pe... Ah, S-a dus. dacă prind. S-a speriat pe cameră. Bă, dragonul de ce nu te-a pus de el, bă? N-au spate rețetă de dragon. N-am cu cine. Ăsta e very low aici, m-a omorât cu ultimată flash, morții măsii, n-am mai văzut combinația asta. Că n-avea staturi. De ce, bă, dacă ești nesătul, dai și așa? Da, nu, că rămăsesem cu viață, dar morții măsii. Jocul a considerat că trebuie să mai dea o lovitură de pasiv. Deci cum a luat Ramsey? Hai să facem pe aici. Bă, dar ce are mă ăștia cu mine, mă? Oarea sus, facem pe acum. Hai să nu știu. Stai și dau heal lui Andrei. Oarea sus. SS top. Vrei pule? Fac i-am dat stun. Acum am are la. Am nu. Am băi, care vreau să tot ce vreau să combinați. Bă, bunica a fost proastă rău combinația asta. Să bag pula, dar n-a venit ăsta de Bă, motoare. să-i prind. După toate regulile în pula mea. Băi, pulă, ce viteză are și... Vreau să fie un bani și pula mea. A dat la... pula. După aia am 0-2, mă mâncați și pula ta. Ce? Pentru că nu pot Nu mai veni, mă, nu mai veni, lasă aici. O să împărim. Lasă, că uite, Bă, știu. dacă mă stăm pe link cu aia. Băi, coaie. Trebuie să faceți Băi, da și Ignite-ul pe mine, băi. Serios. Dar nu fac joc, fac tot. Da și Ignite-ul pe mine și eu. Bunul ăla de Darius a fugit pe botă. Da, e pe aici. A fost pe aici de vreo 2 Mi-a luat mie jumătate de viață, dar nu e nimic. Mă descurc. Am dat SS. Uite-l pe M-a aici. omorât pe mine, dar în rest, pula mea, ei. Am dat SS-ul să nu vă aud. Da, tati. Hai să-i batem pe ăștia doi. Ce-a făcut, mă? Mai merge jocul? Să mor tu. S-a mai blocat și jocul pe deasupra. Haide. Auzi, bă, că s-a blocat jocul. Stai băi, Andrei. Bagă-te. Nu, n-aveți de mers pare să bateți cu niciunul.
Băi, pule, Stai că venit toți. nu trebuie să avem damage, suntem doi tanci. Eu nu dau damage. Nici eu, dar nu contează. I s-a blocat jocul, bravo, mi-a mai dat și ulta acolo. Ce ai Păi tabe, și nu eu mai n-am bea dat loc? Stai mă așa. S-a enervat, mă, și a zis că iese. Face locul. Că nu știu unde a plecat ăsta. Uite-l că vine tare. Și cu viteză. Nu pleba. Să mă moare, dau și să. Nu, că îți dă Nautilus cu. Aici s-am dat cu. Bă, ăsta e low dacă vrea Stai că careva. dăm bombe, stai că dăm bombe și moare. Dă-mi pulă. Haide bă, futu-ți morții mătii, coboară aici, aici! Bă, pula. tu fii atent că-ți vine ăla. Aha, hai că vine dacă e. Hop. Eu mă uitam după ăla, îți deam bombe, băgam ea și pula. În cât timp intri? Îmi dai cu știi cât e timp. Eu te-ai mă mâncale, aș pula. Păi fii atent, Eu mă, te tati. bă, 3 cu mine, dar mai du bă. A fost un pic. Băi, Hai că amintează-o, intră pe ei. Prinde, ăla-i. Ăla ia sus, mă, mâncați așa. Vezi că vine și Silas la voi. Bă, a venit acum fane exhalat cu aia. Am luat și kill, ca la fare. Da, mă, bă, nu spun. Am zis că ia să o joacă. N-are cum. Altfel n-are cum. Hai, că până intru eu. Să te văd și meciul, ești nebun? Ține Sila, ia uite, bă. Nivel 10, când a făcut? Și 5-1. Bine mă, Frate, vezi că e și Darius cu 3-1 pe aici pe top. Zec, vii puțin pe top? Bă, Vezi l-am că tu văzut. ești aici? Și încă aveam... O-ți mai dau niște farme, așa? hai, lasă lupii, nu te arăta. Hai dă-te în morții, mătii. Erfi. Report MF AFK. Clar și-a report AFK. Mori încă tu, mătii! Ce cu aia? Că nu te omoară nimeni, o să mor dacă... Nu vine nimeni aici în tureț. Bă, n-a vrut să moară, bă, când am vrut eu. Afane, că toată lumea moare când vrei tu dacă e. Da, tati. Bă, pula, acum cred că mori. Ăștia au white, are Infinity, ești nebun la cap? Ce mă? Uite, am dat acum ultima ta pe tine, dar... Nu stai să nu combat, dracu. Că nu știu, că nici atâta nu faci. Că ești pe GeForce, știi? Nu te mai sunt ce fost, Și practic tu ești un acum, aia e treaba. Cred că o să mor eu, mă, cu tot băga mea și pe ăla. Stai că poate Adu-te, reziști până dracu, ajung tu. eu. Ce dracu, bă, să rezi până ajungi pula mea? Am murit. Bă, hai mă, A luat bă. ăsta Haraldo. Știi că dacă l-am dat două bucăți la ureche, m-am... Du-te pe Jin. Nu pe Nautilus. Du-te Da, pe Jin. normal, dar pula Este mea tot. a Hai. plecat. Ai, tu a plecat, sunt aici, Ștefane. Tu ești acolo? Trebuie, pune. Ai ultima dată, dă în el. Intră. Hai. Băi, dă-te Uite, mă. morții, mătii, cât mă ține ăsta? Hai să facem Drake-ul, dar ce să mai nici Drake nu mai... Pula mea, n-ai dat ping, cam te-am văzut în junglă, am zis că nu mai vii, gata, pa. Uite, a venit și Darius. Băi, pulă. Darius e top. Darius, a venit și Silas. Le-au pe Nautilus, ia. Nu le-au. Du-te, pane, du-te. A, Nu nu, mă lasă. duc. Păi nu te du. Băieți, avem un Herald aici, dacă... Uite-l, mă, mâncai, îți place, ce damage mi-a dat. Silas. Dă-l în morții lui, are 8-2. Cât, mă? 8-2. Pă. Asta-i pierdut, bă, pane,